Teoria conspirației încearcă să dea coerență. În lipsa informațiilor, în lipsa dovezilor, oamenii sunt dispuși să accepte și să adopte chiar și un scenariu conspirativ doar pentru faptul că dă coerență. Când o teorie răspunde la toate aspectele și oferă răspuns la toate întrebările, da, e adevărat. E depus în sub semnul de întrebare. E prea bună să fie adevărat. Da. Asta este o coordonată a teoriei conspirației care are răspuns la toate. Le dă oamenilor siguranță, le dă coerență. Precum cărțile de tarot. Voilà. Ce mă șochează pe mine este faptul că aceste teorii ale conspirației întotdeauna se schimbă, sunt întotdeauna altele și sunt foarte dependente de anumite evenimente. Da. Și omul care e înclinat să gândească așa, care întotdeauna se hrănește cu astfel de teorii, dacă îl iei un pic la puricat și începi să-i distrugi explicațiile, trece la alta. Totdeauna am crezut că teoriile conspirației prind la oameni fără educație. Știți că circulă peste tot. Da. Educația este soluția la această problemă. Și profesorul ăsta spune nu. Oamenii cu studii superioare sunt la fel de ușor influențabili de astfel de teorii. Oameni educați care pot fi la fel de naivi ca oamenii fără studii. Și dacă atunci diplomele universitare nu te pot proteja în fața minciunilor, ce salvare mai avem? Unde mai găsim soluția la problema aceasta? Într-o eră a lipsei de religie secularizată, încet conspirațiile încep să înlocuiască religia. Și sunt studii, nu mai am timp acum să le amintesc, care spun că de fapt o teorie a conspirației funcționează ca o religie, ca o teologie. Structură. E aceeași structură. Doar că Dumnezeu e înlocuit cu un alt element, Duhul Sfânt, providența e înlocuită cu determinismul istoric, e aceeași structură, da. Sunt studii serioase la Au experți, da, care știu, da, profeții, da. Întotdeauna e nevoie de un salvator care să rezolve o anumită problemă și de obicei salvatorul e guru care îți spune de fapt cum stau lucrurile din spate. Dacă aici Dumnezeu oferă pace, oferă înțelegere, dincolo ai suspiciune, ai angoasă. Trăim într-o lume în care adevărul pare tot mai greu de prins. Fiecare eveniment major, de la pandemie la alegeri, de la tragedii la descoperiri științifice, are în umbră o altă poveste. O versiune alternativă, un fir invizibil care leagă totul. Sau cel puțin așa ne place să credem. Astăzi nu mai e nevoie de o bibliotecă plină de dosare secrete. E de ajuns un cont de TikTok și o conexiune bună la internet ca să devii inițiat în misterele ascunse ale lumii. Teoriile conspirației nu mai apar doar în cărți prăfuite sau în colțuri obscure ale webului. Ele sunt peste tot. Se insinuează în știrile de seară, în predici religioase, în glume, în memuri și chiar în gândirea unor oameni care altfel par lucizi. Dar ce ne atrage de fapt atât de mult la conspirații? E doar neîncrederea în cei care conduc? E un reflex de autoapărare într-o societate care ne-a învățat că toți ne mint? Sau poate e o foame mai profundă, aceea de a crede că în haosul lumii există totuși un sens, chiar și dacă acel sens e sinistru? În episodul de azi vrem să coborâm în inima acestui fenomen, să vedem de ce iubim conspirațiile, ce ne spun ele despre noi și mai ales cum facem diferența între gândirea critică și alunecarea în paranoia. Așa că începem cu o întrebare simplă, dar esențială. Ce ne vine prima dată în minte când auzim cuvântul conspirație? Cum o definim? Ce este aceea o conspirație? Haideți să o luăm încet.
O conspirație este o înțelegere între două sau mai multe persoane pentru a comite ceva ilegal împotriva unei persoane sau unui grup. Avem în scriptură o ilustrație, sunt mai multe, de conspirații, de pildă frații lui Iosif, ca o expresie a încercării de a aduce la tăcere anumite visuri de ale lui, au făcut o conspirație. Ce au gândit ei? Să îl extermine, să scoată din cadru pe Iosif, l-au prins, l-au vândut. Dorința lor era de a pune capăt. Au comis un lucru ilegal, imoral, împotriva unei persoane, unui frate. Dacă putem aduce ceva din lumea laică, asasinarea lui Cezar. Ne-au rămas celebre cuvintele lui rostite în dreptul lui Brutus: și tu, Brutus, fiul meu. Atunci când Brutus, împreună cu mai mulți senatori, au gândit să pună capăt lui Cezar. A fost o conspirație. Când vorbim despre o teorie a conspirațiilor, aici avem în atenție o abordare alternativă, o înțelegere alternativă a faptelor, a lucrurilor, nu bazate pe fapte, nu bazate pe dovezi, ci pe suspiciuni. Când vorbim despre o teorie a conspirațiilor, trebuie să avem în atenție faptul că avem suspiciuni la bază, nu avem dovezi, avem neîncredere, avem anxietatea oamenilor, avem o reticență față de autoritate. Dacă e să luăm în atenție, sunt nenumărate exemple ale Scripturii cu privire la teorii ale conspirației. De pildă, Scriptura relatează că Moise a ieșit cu poporul din Egipt și când a început să dea de greu, au scos ei o teorie: ne-ai scos din Egipt ca să ne omori în pustie. În mod real, ei au fost de față, s-au bucurat de minuni, s-au bucurat de fapte și dovezi concrete ale faptului că Moise îi îndruma către o țară a făgăduinței, către o țară promisă. Când au dat de greu, au uitat toate astea și e clar, ne-ai scos de acolo ca să ne omori aici. O teorie bazată pe suspiciuni, bazată pe anxietate. Interesant că un element de bază al teoriei conspirației este anxietatea, neliniștea cu privire la viitor, ce va fi, cum va fi. Și doi, suspiciune față de autoritate. Da, am făcut o delimitare între ce e conspirație, ce este o teorie a conspirației. În mediul academic, teoriile conspirației sunt explicații pentru evenimente sau circumstanțe care susțin că un grup de persoane puternice sau aflate la putere colaborează pentru a atinge un obiectiv în detrimentul altora. Întotdeauna ai o victimă și un câștigător, încercând în același timp să-și păstreze acțiunile sau intențiile secrete. Este elementul cel mai care dă gust picant al întregii povești. Întotdeauna o teorie, o conspirație trebuie să aibă niște lucruri ascunse. Nu toată lumea are acces la aceste informații. Exact. Sunt doar anumiți inițiați care știu, care au descoperit pe diferite canale, pe diferite surse cum se întâmplă lucrurile. Astăzi este la ordinea zilei folosit un cuvânt: treziți în conștiință. Da. Am dat peste un studiu care a fost făcut pe populația americană și concluzia a fost că majoritatea oamenilor, majoritatea americanilor cred cel puțin într-o teorie a conspirației. În momentul în care li s-a pus în față o listă cu idei cu teorii ale conspirației foarte bine alese,
Peste 50% dintre cetățeni au recunoscut și au zis ok, poate unele de aici nu sunt adevărate, dar asta sigur este reală. Și de asemenea, de exemplu, peste 50%, între 50 și 81% dintre americani cred că în spatele asasinării lui Kennedy, de exemplu, a existat o astfel de teorie a conspirației. Deci este destul de prezentă. Peste jumătate din populație să cadă în felul ăsta de gândire, în felul ăsta de a analiza lucrurile, nu este ceva puțin. Este ceva îngrijorător la un moment dat. Acum, trebuie să înțelegem că toți suntem vulnerabili. Toți avem nevoie de coerență. Iar teoria conspirației încearcă să dea coerență. În lipsa informațiilor, în lipsa dovezilor, oamenii sunt dispuși să accepte și să adopte chiar și un scenariu conspirativ doar pentru faptul că dă coerență. Deci e o dimensiune, dacă vreți, psihologică a omului. Omul care vrea să aibă predictibilitate, vrea să controleze viitorul. Asta este problema. Din anxietate, datorită anxietății, oamenii simt nevoia să aibă control și dacă nu au date, nu au informații, creează scenarii. Iar o teorie de genul acesta le împlinește nevoia. Dacă nu au informații și nu au suficiente dovezi, e normal n-aș zice că e normal să aibă suspiciuni față de autoritate, dar se creează suspiciuni față de autoritate. Aduceți-vă aminte de perioada COVID-ului de la noi. Câte explicații și câte teorii conspirative erau că, de fapt, există o elită care vrea să reseteze jocul. Există un grup, Illuminati, există un grup care vrea să diminueze populația lumii. Tot felul de lucruri care nu aveau dovezi, aveau doar suspiciuni. Da? Din această nevoie de coerență, nevoie de predictibilitate, nevoie de control asupra vieții și asupra celuilalt. Ați menționat foarte frumos faptul că însă și un sentiment al apartenenței. Toți cei care la COVID sau în alte ocazii au avut posibilitatea să intre pe net, în rețelele sociale și au creat o bulă a lor în care primeau informații doar care să alimenteze ideile lor, să-și susțină și se simțeau niște oameni privilegiați, oameni treziți în conștiință, oameni care ei știu de fapt cum stau lucrurile, ăștia n-au toate datele, dar noi știm. Da, întotdeauna elementul noi le avem. În pandemie citeam un articol de presă. În Belgia, în urma lockdown-ului, a explodat vânzarea de cărți de tarot. Deci pur și simplu stocurile de cărți de tarot se epuizaseră. O țară seculară, oameni care s-au debarasat de gândirea mistică, aparent. Da, iată-i căzuți pentru că în Belgia oamenii, știți, ei își planifică viața, concediile sunt planificate în avans, oamenii vor să știe din timp ce vor face în viitorul apropiat. Pandemia a dat peste cap această obișnuință și punând oamenii într-o situație de incertitudine, Cornel vorbea de această nevoie de a cunoaște, oamenii au apelat la cărțile de tarot, la ghicitul în cărți, tocmai pentru a obține un pic de certitudine, un pic de siguranță sau să înțeleagă un pic viitorul. Chesterton vorbea la un moment dat despre faptul că oamenii raționali, oamenii atei care spun, dom'le, noi nu credem decât în probele științifice, zicea să te întâlnești doar o dată la o masă între ei și vei vedea că mulți dintre ei cred în tot felul de superstiții, totemuri, poartă tot felul de amulete și își fac tot felul de gânduri, de noroc, de așa. Este întotdeauna o încercare de a umple golul acesta cu alte realități. Și când scoți biserica din centrul satului, locul acela trebuie umplut cu altceva.
de aceeași natură, numai că Dumnezeul creștinismului e înlocuit cu altă... Un surogat. Da, cu un surogat, ia locul altceva. Trăim o bizarerie, pentru că ieșim dintr-o perioadă, iarăși amintim de Evul Mediu, o perioadă dominată de religie, o epocă dominată de religie, dominată de așa numitul bigotism religios, și ne aflăm într-o epocă unde știința, unde tehnologia, unde accesul la informații ar trebui să ne facă mai deschiși la minte, mai luminați, mai înțelepți, și iată-ne într-o situație contrară, de fapt mai predispuși la a crede tot felul de lucruri neadevărate. Am impresia că nu am fost niciodată. Citeam o carte scrisă de un profesor la Universitate Pariziană, un universitar, profesor de sociologie la Democratie de Credul, și un aspect pe care mie mi-a scăpat, pentru că întotdeauna am crezut că teoriile conspirației prind la oameni fără educație. Știți că circulă peste tot. Da. Educația este soluția la această problemă. Și profesorul ăsta spune nu. Oamenii cu studii superioare sunt la fel de ușor influențabili de astfel de teorii. Și tu aminteai de profesori universitari care au fiecare... Oameni educați care pot fi la fel de naivi ca oamenii fără studii. Și dacă atunci diplomele universitare nu te pot proteja în fața minciunilor, ce salvare mai avem? Unde mai găsim soluția la problema aceasta? Pentru că educația se pare că nu funcționează. Oare e o problemă de curiculă? Gândirea critică nu mai e prezentă pe nicăieri, nu mai e învățată Apropo pe nicăieri? de gândirea critică, profesorul ăsta spune un lucru interesant. Tocmai gândirea critică e o problemă. Pentru că am fost obișnuiți să punem la îndoială totul. Dar sunt domenii unde trebuie să înțelegem că suntem depășiți. Noi nu mai avem capacitatea să gândim, să analizăm critic. Domenii, cum a fost în pandemie, aspecte de microbiologie, de infecțiologie, sau să intri în domenii de fizică cuantică. Unii oameni, eu personal, sunt depășit. Eu nu pot să spun că pot intra în astfel de subiecte și să gândesc critic, să analizez critic. În astfel de situații, singurul lucru pe care pot să-l fac este să apelez la autorități. La autoritate, da. La un profesor, și să accept, sună bizar, să accept prin credință ceea ce el îmi spune, pentru că eu nu am capacitatea să judec domeniul acela. Iar noi, ca oameni, facem lucrul ăsta în fiecare zi. Funcționăm prin credință. În momentul în care te urci într-o mașină și răsucești cheia în contact, o faci având încredere că oamenii aceia care au turnat aliajul motorului tău l-au făcut cum trebuie și nu-ți vor sări pistoanele în ochi. Atunci când te urci într-un avion, nu te duci să verifici brevetul de pilot al celui care e la manșă, nu te duci să verifici controlul tehnic al avionului, te urci prin credință, având încredere că niște oameni și-au făcut datoria cum trebuie. Suntem obligați să funcționăm în felul acesta. Și ăsta este lucru care pe mine mă nedumerește, faptul că această priză la teorii conspiraționiste vine și pe un fundal al neîncrederii, neîncrederea în autoritate, dar în același timp pe o încredere în anonimi. Nu mai avem încredere. În pandemie am fost șocat să văd câtă ură s-a revărsat împotriva medicilor, adică ți era și frică să mai spui că ești cadru medical. Nimeni nu mai credea ce spunea un medic. Însă dacă apărea un individ anonim care se filma și punea un videoclip pe internet, era distribuit, uite ce spune. Ăsta era argumentul pe care, uite, hai să-ți arăt ce spune. Cine spune, întreba. Nu aveau nicio informație. Cum poți tu să îți pui toată încrederea într-un om pe care nu-l cunoști, care se exprimă agramat, deci în primul rând că nu știe să vorbească corect limba în care se exprimă, să mă convingi că are acum cunoștințe în domenii pe care eu nu le stăpânesc, e mult. O neîncredere în autoritate și o încredere în oameni pe care dacă i-am fi cunoscut în viața reală, probabil i-am fi marginalizat. Cert este că problema omului care este capturat, dacă putem spune așa, de teorii de genul acesta, e o problemă generală, în sensul că nu ține neapărat de educație. E importantă igiena minții,
e importantă educație. Dar nu e suficientă. Dar nu lipsește ceva. Cu toții suntem vulnerabili. Mai există o chestiune care îi îndeamnă pe oameni la suspiciune față de autoritate, așa cum ai menționat. Un anume spirit anxios și vine din background-ul personal. Traume, dacă un om a fost dezamăgit în familie, el începe să fie suspicios. Cu alte cuvinte, ceea ce se întâmplă în interior, în minte și în suflet, să se revarsă și în exterior. Așa se face că începe să fie suspicios cu privire la cel care a dat încredere. Dacă a fost dezamăgit de un pastor, de un profesor, de un guvern, dezamăgirea asta se transformă în ceva și există predispoziție. Nu e obligatoriu, dacă ai fost dezamăgit, să fii și dus de teorii de genul acesta. Dar există predispoziții. Cu alte cuvinte, cu toții suntem vulnerabili la așa ceva. Da. M-aș întoarce un pic la gândirea critică. Conspirația acționează, culmea, tocmai împotriva acestui instrument care de fapt ar trebui să te ajute. Și cred că cei care alunecă în conspirație, cred că depășesc anumite granițe logice, normale ale gândirii critice. Încep să critique absolut orice, încep să se îndoiască de absolut orice. Și Karl Popper spunea la un moment dat că a existat o vreme în care oamenii aveau anumite autorități de unde așteptau adevărul și autoritățile acelea erau extraordinar de scrupuloase cu privire la adevărul pe care îl transmiteau mai departe pentru a nu dezamăgi. Un fel de gardieni ai adevărului, care erau întotdeauna redacțiile unor ziare bine cunoscute, apreciate, respectate, iar jurnaliștii care scriau pentru aceste ziare nu-și permiteau niciodată să relativizeze, să sucească adevărul, își depuneau tot efortul și etica pentru a prezenta adevărul. Dar și cum cărțile, trebuie. când o carte apărea pe piață, era o carte care era bine cernută. Acum toată lumea scrie cărți, toată lumea își permite să publice cărți. Trebuie să fii foarte atent pe ce dai bani. Trebuie deja să treci printr-un filtru destul de puternic. Eu am intrat în lumea asta a conspirațiilor în perioada studenției prin cărți. Am dat peste un izvor de cărți și care vorbeau extraordinar de rău împotriva evreilor, împotriva niște reminiscențe de mult apuse, dar erau împânzite anumite librării și anumite anticariate de astfel de Noua ordine mondială, resetare mondială, Illuminati, masoneria, peste tot erau prezente aceste idei. Și cred că lipsa asta de credibilitate în autoritate vine și pe un fond în care autoritățile au început să-și... De subliniat că autoritate, nu ne referim la autoritatea politică. Nu. Autoritatea în domeniul respectiv, da? Dacă analizăm... Dacă vorbim de medicină, vorbim de medici, profesori, dacă vorbim de cizmărie, vorbim de cel care repară cizme, și nu vorbim de dentist, dar el știe cum se repară o cizmă, nu dentistul sau filozof sau doctorul în filozofie. Fiecare specialist în domeniul lui, despre asta vorbim, despre expertul care și-a petrecut ani din viață să studieze un anumit câmp, o anumită disciplină și ar trebui ca la el, în momentul în care mergi și ceri o informație, să o accepti și el să-ți dea o informație bună. Scuze, numai puțin, dacă am analiza omul persuada de teoria ale conspirației, va trebui să înțelegem omul generic, fără să îl incriminăm sau nu, ci de a-l vedea pe el în lupta lui de a se cunoaște pe sine, de a se defini pe sine. De pildă, era în perioada Mântuitorului, când și-a început lucrarea și Evanghelia după Matei spune la un moment dat că frații și mama și frații Domnului Hristos au venit la el să îl aducă la tăcere pentru că, spuneau ei, și-a ieșit din minți. Au fost supuși influenței rabinilor, cărturarilor și e clar, pentru ei
nu mai avea coerență. Ceea ce spunea Mântuitorul nu se încadra cu nevoia lor de control și de siguranță a lumilor, a viitorului. Și pentru că le crea acest disconfort, era și neîncrederea în autoritatea Mântuitorului, erau toate cumulate, au dorit să-l aducă la tăcere. Cu alte cuvinte, și oameni de bine, oameni bine intenționați, recurg la acte necugetate datorită lipsei de informații corecte, datorită dovezilor, datorită neînțelegerii. Putem fi vulnerabili cu toții, oameni de bine. Spuneam că există această neîncredere în autoritate și dintr-o dată, în loc să te mai raportezi la cei care au fost cândva, cei care îți spuneau adevărul așa cum este, ziarul, media, știrea de seară și așa mai departe, jurnalul de știri, pentru că toți aceștia au început, s-au implicat și ei într-un proces de deformare a realității, de relativizare a adevărului. Oamenii au simțit că de la un anumit moment dat toate aceste instituții și toți acești oameni, experții, cărturarii, numește Julien Benda într-o carte foarte bună pe care vă recomand, Trădarea cărturarilor. Este o carte destul de veche. Julien Benda trăiește între 1867 și 1956, deci destul de vechi pentru noi. Însă mi s-a părut aproape profetic ceea ce spune în cartea asta. Vorbește și prezintă el mai multe feluri în care aceste autorități începuseră încă din vremea aia să-și trădeze pe cei pe care aveau încredere în ei și astăzi suntem cumva într-un timp în care culegem roadele acestui proces al tuturor acestor cărturari, a tuturor acestor autorități, oameni specializați care s-au lăsat de adevărul lor, pe care nu l-au mai spus așa cum trebuie, n-au mai rămas la niște principii exacte și oamenii se îndepărtează de ei. Și vreau să vă citesc doar un paragraf apropo de episodul nostru anterior și de acesta al conspirației, noțiunea de post-adevăr. Trăim într-o perioadă în care ne mai știm care e adevărul, ăsta este un simptom. Ne îndreptăm spre conspirație pentru a ne explica lumea, pentru că nu mai avem acces la adevăr. El vorbește despre faptul că, citez, cărturarii moderni au lăsat pradă disprețului general, nu numai morala universală, ci și adevărul universal. Interesant că el spune asta cu ani în urmă. Aici s-au arătat de-a dreptul geniali în strădania de a se pune în slujba pasiunilor laice. Evident, adevărul constituie un important impediment pentru cei care vor să se perceapă în calitatea lor distinctă. Odată acceptat, el îi obligă să se perceapă în calitatea lor universală. Da? Aici e discuția între ce e adevăr universal și ce este propriu mie, personalizat. Ce bucurie pentru ei să afle că universalul, adevărul general, care e valabil în orice timp și în orice loc, acesta este doar o stafie, că de fapt nu există decât adevăruri particulare. Adevăruri din Lorena, adevăruri din Provența, adevăruri din Britania. Acestea amestecate timp de veacuri reprezintă ceea ce este benefic, respectabil, adevărat în Franța. Nu? Vecinul vorbește de ceea ce e adevărat în Germania și așa mai departe. Și termină el paragraful, s-ar putea să apară curând consecințele acestei arte perfecte cu care cărturarii moderni duc la paroxism impresia claselor sociale că sunt diferite unele de altele, că există adevăruri diferite. Profetic omul ăsta în a ne așeza în ceea ce trăim noi astăzi. O lume plină de conspirații pentru că pur și simplu am relativizat, am fragmentat, am pus adevărul sub semnul întrebării. Trădarea asta avem parte de ea în fiecare zi. Da. Adică în fiecare tagmă, în fiecare domeniu există oameni care fac de râs domeniul respectiv. În medicină sunt medici,
era o statistică la un moment dat, nu știu câte decese, am impresia că erorile medicale în Statele Unite ale Americii sunt responsabile de mult mai multe decese decât cele provocate de cancer sau boli pe care le știm foarte, foarte agresive. Însă trebuie să realizăm un lucru. Lumea în care trăim e imperfectă, așa va fi întotdeauna și nu există alternativă. Nu, în momentul în care ai o problemă medicală, nu te poți duce la vraci, pentru că ăsta e argumentul pe care îl primesc deseori. Da, dar uite, am fost la spital și uite ce mi-au făcut. Știu. S-a și răspândit asta. Da. E o întreagă vâlvă acum cu tot felul de leacuri, cu tot felul de vindecări de astea mistice, alternative, medicină alternativă. Alternativă, totul e alternativ. Ca și teoria conspirației, e o alternativă și la... adevărul de altfel. Da, adevărul alternativ. Mergem pe alternativ. Da. Bun. Nu ai alternativă. În opinia mea nu ai alternativă. În domeniul medical, da, a apărut așa numita medicină alternativă, unii oameni o iau în serios, merg pe ea până la un anumit punct. Dar sunt domenii unde realizăm că nu ai încotro. Și logica elementară îți spune că trebuie să mergi acolo, da? Niciodată nu o să mă duc să-mi fac o carie la un doctor în filozofie. Chiar dacă ăla are mai multe studii și mai multă carte, biblioteca lui personală e mult mai mare decât a unui dentist, pentru că știu că dentistul respectiv știe să facă ceea ce... Și nici măcar pantofii nu o să mi repar la un doctor în economie. Multă școală. În teoriile astea conspiraționiștii au soluții la toate. Nu știi, dar există, e ceva ascuns, e ceva în spate, trebuie să mergi. Ăsta e secretul. Trăim într-o lume, cu siguranță niciodată n-am avut acces la mai multă informație ca astăzi. E adevărat. Niciodată în istoria acestei planete nu am fost bombardați cu mai multă informație ca astăzi, iar asta ne face incapabil să o procesăm, să o analizăm, atât de multă informație avem. Cândva se spunea, puterea înseamnă accesul la informație. Nu mai este adevărat astăzi. Avem acces la informație toți. Sunt mari universități care am înțeles au dat acces liber la cursurile lor, deci poți să termini Harvard-ul de la tine de pe fotoliu. Chiar acum în disputa asta cu Trump am înțeles, Harvard-ul a dat acces liber la multe din cursurile lor. Avem acces la informații. Ceea ce ne lipsește este capacitatea de a analiza aceste informații. Asta ne lipsește. Iar pentru că avem acces la multe informații, omul vrea răspunsuri clare și simpliste, nu simple, simpliste la probleme complexe. Uite, asta e teoria conspirației. Asta reușește să facă teoria conspirației. Și eu sunt sigur, luăm un exemplu așa banal, criza din 2008. Dacă am aduce în fața unei mulțimi un doctor în economie și un creator de conținut care să explice criza din 2008, eu știu de pe acum cine va avea cel mai mult succes. Pentru că un doctor în economie, sunt sigur că va ridica din numeri la multe întrebări, spre o deosebire de un creator de conținut care are răspuns la toate întrebările. Și ăsta este unul dintre criteriile care ar trebui să ne dea de gândit și să ne pună în gardă cu privire la o teorie. Când o teorie răspunde la toate aspectele și oferă răspuns la toate întrebările, da, e adevărat. E depus în sub semnul de întrebare. E prea bună să fie adevărat. Da. Un om care cunoaște și știe și că nu știe. Are smerenia să recunoască că sunt limite. Chestia asta este frustrantă. Păi, eu vroiam să știu. Eu trebuia să aflu despre ce este vorba aici. Și o mai spuneam și cu alte ocazii, de ce teoriile conspiraționiste au răspuns la toate întrebările? Pentru că n-au nicio problemă să-l inventeze răspunsul. Exact. Nu pe dovezi se construiește, ci pe suspiciuni, pe ipoteze. Asta este elementul esențial al teoriei. Și-l oferi. Nu simplu, simplist, populist și prinde la toată lumea. Adevărul însă ridică din numeri. Uitați-vă la Scriptură. Câte întrebări nu avem fără să fi primit răspuns la ele.
care ne frământă, ne macină, ne pune în dificultate, ne tensionează. Și totuși Dumnezeu a ales să nu răspundă. Ei, discutam o dată cu cineva, cu un anti-trinitarian, pe subiectul Trinității și eram surprins să văd că avea explicații și răspunsuri la toate textele, toate dificultățile. Dumnezeu pentru el era o jucărie Kinder, știi, pe care o desfaci și o asamblezi la loc fără să-ți creezi nicio dificultate. Pentru mine nu e la fel de simplu. Eu am foarte multe lucruri pe care nu le înțeleg și întrebări la care nu pot să răspund. Asta este o coordonată a teoriei conspirației care are răspuns la toate. Le dă oamenilor siguranță, le dă coerență. Precum cărțile de tarot. Voilà. Un răspuns există. Da. În studiul de care vorbeam, spune că majoritatea oamenilor rareori dispun de resursele cognitive sau de motivația necesară pentru a lua decizii atente, pentru a verifica, pentru a vedea ei despre ce e vorba. Și când cineva zice ceva, ok, zice exact cum spuneai, dar hai să verific puțin. Ori nu verifici cât trebuie, ori verificarea ta atinge deja paranoia și paroxismul, atingi niște adâncimi de punere la îndoială care nu mai sunt normale. Tot profesorul acesta, în cartea de care vă aminteam, la Democrație de credul, el spune că în procesul nostru de căutare a adevărului, noi de fapt nu căutăm adevărul, ci căutăm informații care să confirme lucrurile pe care deja le știm. Deci e un mecanism psihologic și e foarte greu să te debarasezi de el. Noi știm și atunci când căutăm lucrurile care să confirme argumente ceea ce care știm. să ne susțină ideile. De multe ori involuntar, deci noi nu plecăm la drum cu gândul hai să caut adevărul, să caut dovezi care să-mi susțină opinia, ci pur și simplu creierul nostru ne păcălește și funcționează în felul acesta. Și în domeniul teologic. Exact, Dacă vrei să faci un studiu pe fumat, ce faci? Cauți argumente care să-ți demonstrează, pentru că tu știi că fumatul dăunează. Da? Bun, asta e un domeniu medical. În teologie la fel. Ai doctrina și cauți argumentele care să-ți susțină doctrina, nimic altceva. Iar apoi instrumentele pe care le folosim, pentru că folosim foarte multe instrumente electronice, motoarele de căutare, ele sunt create în așa fel încât să-ți ofere informațiile pe care îți dorești să le primești. Dacă vei căuta informații despre același subiect pe două calculatoare diferite, rezultatele sunt diferite. Diferă de modul în care calculatoarele respective au fost folosite. Dacă iau ca exemplu domeniul medical, cineva care a umblat și s-a în domeniul ăsta al medicinei alternative și caută, are o problemă la genunchi și caută tratament pentru durere la genunchi. Google-ul va aduce tot în zona asta a leacurilor, tot felul de tratamente alternative. Cineva care are alte opțiuni, a mers pe medicina tradițională, algoritmul îi aduce dovezi științifice, îl va trimite într-o farmacie Google-ul. Deci, algoritmul merge și funcționează. Iar lucrul ăsta e ceva știut, pentru că algoritmul e făcut să te țină acolo unde îți face plăcere, să-ți ofere, pentru că el își dorește să te țină cât mai mult în fața ecranului, pe pagina lui, pe motorul lui de căutare și îți oferă ceea ce îți place să auzi, nu adevărul. Iar lucrul ăsta ar trebui să fie ceva ce ar trebui să ne pună pe gânduri și să ne oblige să depunem mult mai mult efort pentru a trece dincolo de această perdea de algoritm și a găsi informațiile, chiar și cele care nu ne plac și ne pun în dificultate sau ne răstoarnă teoriile. Aș vrea să mai adaug ceva la ce a spus Claudiu. Când pornim în descoperirea și înțelesul lucrurilor, dacă pornim cu acest background al conspirației, suntem preocupați de conspirare, de a devoala, de a aduce în atenție ceva ascuns. Când pornești cu smerenia, umilința omului care nu le știe pe toate, citești Scriptura, citești un element revelat, un Dumnezeu care se descoperă. Ești dispus să accepti că nu le știi și
le cunoști. Dincolo, le știi deja. Și uite, astea sunt argumentele. Uite, astea sunt lucrurile care susțin. Deși nu sunt dovezi, ei își propun, sau teoria aduce în atenție devoalarea, deconspirarea, ceva ascuns, totul e ascuns. Când pornești cu simțământul că ești om care ai întrebări, că nu le știi pe toate, vei avea bucuria să vezi o descoperire. La orice pas, la orice studiu, la orice nouă etapă a vieții, descoperi un element revelat. Cred că o modalitate de a ne întoarce pe drumul care trebuie, de a nu aluneca cu totul în nebunia asta conspiraționistă, este de a ne ține autoritățile, cărturarii, experții, specialiștii, de a-i ține credincioși standardului și pretențiilor științei pe care pretind că le reprezintă. Adică în momentul în care un jurnalist vine în fața ta și în loc să fie imparțial, începe să ia partea tuturor, cărei tabere de interes, în momentul respectiv ar trebui penalizat. Ar trebui să-i spui: tu ți-ai trădat meseria pe care o faci. Trebuie să revii înapoi la principiile pe care le-ai învățat în facultate. Ia du-te înapoi și deschideți manualele și revină la ceea ce ar trebui să fii. Câtă vreme nu vei face treaba asta, nu ești decât un glas în plus care amplifică gălăgia. E un cerc vicios aici. Jurnalistul trăiește din clicurile pe articole lui, din cât de popular devine, iar el caută la rândul lui să ofere ceea ce știe că mulțimea așteaptă. Jurnalistul scrie ceea ce poporul vrea și poporul înghite ceea ce jurnalistul îi oferă. Că de multe ori adevărul nu e atât de popular și ajungi să te trezești în coada clasamentului în motorul de căutare a lui Google. E un cerc vicios. Așa se face că multe televiziuni de scandal care promovează tot felul de fabulații, care promovează tot felul de conspirații, au rating. Adelin spunea că ar trebui sancționat. Sancționat cum? Sancționat prin a nu accesa și nu a folosi astfel de informații. Da. Prin a nu citi astfel de informații. Exact. Prin a nu mă uita la astfel de emisiuni de prost gust. În momentul în care ei văd ratingul și văd că oamenii gustă, nu se vor opri. Vor aduce oameni și de mai proastă calitate și de mai proastă calitate. E succes ăsta. E succes pentru că ei dintre asta trăiesc. Da? Trebuie să mențină afacerea în viață. Până la urmă și noi avem o mare responsabilitate și o mare vină, pentru că noi cerem astfel de informații. Noi căutăm astfel de informații, iar ei ni le oferă. Aș vrea să spun că într-una din zile băiatul meu mi-atrage atenția în legătură cu un site, cu un profil de social media care descria tot felul de scenarii apocaliptice. Personajul care promova mi-e cunoscut. Un om care greu reușea să articuleze o opinie coerentă. Dar care acum cred că are mii de... Ce m-a surprins și de asta m-a și șocat și mi-a arătat băiatul, are mii de vizualizări, zeci de mii la niște inepții. Nu ai curajul să le spui în public. El avea. Ce vreau să-mi spună? Sunt oameni sensibili la astfel de mesaje. Da. Și ecranul îți dă o altă autoritate, pentru că oamenii ăștia, așa cum spunem, dacă i-am cunoaște în viața reală, sunt oamenii pe care în general îi marginalizăm, pe care nu-i ascultă nimeni, nu-i bagă nimeni în seamă. Dar în spatele unei tastaturi devin niște autorități cu zeci de mii de vizualizări pentru niște inepții, cum spuneai. Aș vrea să spun un lucru. E posibil ca unele din teoriile astea să fie adevărate. Da, nu știm. Nu știu nici unii, nu știu nici ceilalți. Însă noi, ca oameni ai Scripturii, creștini fiind, ca oameni ai adevărului, noi trebuie să realizăm și să conștientizăm un lucru. Noi nu putem susține niște teorii pentru care nu avem dovezi și argumente, chiar dacă pot fi adevărate.
Este imoral. E imoral. Mhm. Biblia spune, e un principiu, pe mărturia a 2 sau 3 martori. Dacă tu nu poți aduce dovezi și nu e clară situația respectivă, e un păcat să susții acea teorie doar pentru că ai găsit-o circulând pe internet. Poate fi adevărată. Cel mai bine este să ridici numeri, nu știu. Da? Și stăm de vorbă cu cineva care făcea niște afirmații foarte categorice pe baza unui subiect și spune, uite, nu ai dovezi. Nu e bine să faci asemenea afirmații. Și ce nu mai am voie să mă exprim, nu mai am voie să am o opinie. Și am zis, ba da, dar e o diferență între a avea o opinie și a avea certitudini cu privire la un subiect pe care nu-l poți susține cu dovezi. Una este să spui, domnule, din ceea ce am văzut, din ceea ce se prezintă pe la televizor, părerea mea este, se pare că lucrurile sunt așa. Ai dreptul să ai o opinie, da, poți să ai opinie la orice subiect, dar exprimă ca pe opinie, prezintă limitele teoriei respective. Și alta este să spui, nu, lucrurile sunt așa și nu altfel. De ce? Nu știi de ce, dar tu ești sigur că lucrurile sunt așa. Și ăsta e un mare păcat pentru un creștin, să susțină niște teorii fără să aibă dovezi. Chiar nici adevărul nu trebuie susținut fără dovezi. Da, e adevărat. Adevărul care e adevăr întotdeauna va rezista oricărei încercări de a-l diminua. Mai devreme sau mai târziu va cădea în picioare. Și asta este lucrul frumos. Ce mă șochează pe mine este faptul că aceste teorii ale conspirației întotdeauna se schimbă, sunt întotdeauna altele și sunt foarte dependente de anumite evenimente. Da. Și omul care e înclinat să gândească așa, care întotdeauna se hrănește cu astfel de teorii, dacă îl iei un pic la puricat și începi să-i distrugi explicațiile, trece la alta. Și o distrugi și pe aia și trece la alta. Și îți dai seama că la un moment dat nu ai cu cine, pentru că omul s-a înregimentat atât de tare în felul acesta de gândire, încât pur și simplu este aproape imposibil să-l mai scoți de acolo. Și dacă sunt adevărate studiile astea că peste 50% din populația Statelor Unite, de exemplu, sunt înclinați măcar într-un aspect să gândească în felul acesta, se pare că am intrat într-o cultură a negării realității și a imaginației pur și simplu, încât mai devreme sau mai târziu s-ar putea să culegem nu doar aceste roade care deocamdată sunt doar de simptom de educație, da? Să culegem niște roade mult mai profunde decât atât, mult mai cu impact. Oameni care pur și simplu vor începe să acționeze pe baza acestor teorii, pe baza formării unor dușmani imaginari. Cutărescu e în spatele unor lucruri, hai să lovim, hai să-l atacăm. Nu e de mirare că un alt simptom în societatea noastră este creșterea violenței. Și se pare că în anumite state a scăpat de sub control. Oamenii nu mai știu ce să facă, ce măsuri să mai pună în aplicare pentru a scădea violența care se declanșează din ce în ce mai tare. Ne întoarcem într-o eră a haosului și a anarhismului în direcția asta. Da, pentru că mecanismul ăsta de gândire și disponibilitatea asta a minții umane către teorii conspiraționiste va avea un impact asupra vieții reale, asupra faptelor noastre, nu se reduce doar la un exercițiu de imaginație și la un exercițiu mental. Dom'le, eu cred sau nu cred, dar până la urmă viețile noastre continuă în același fel. Ne va afecta profund viețile, pentru că această falsă realitate nu are cum să nu aibă un impact asupra vieților noastre. Pentru că vorbeai de cultură. Sub impactul acestor teorii conspiraționiste, se creează o cultură a neîncrederii. Dacă în permanență ai suspiciuni față de orice autoritate, cultura per total devine una a neîncrederii. 2. Relațiile. Dacă ești suspicios față de autoritate, suspiciunea se transmite și în relație cu ceilalți. E o cultură
a neîncrederii, a suspiciunii, o cultură a separării, o cultură a alienării. E o cultură pe care nu poți construi. E o cultură care are consecințe destul de nocive în crearea unei rânduieli, în a crea coerență în societate, pentru că, în general, cei care vor să pună lucrurile în rânduială, lideri de orice nuanță, vor să dea coerență societății. Ori o astfel de cultură tocmai asta distruge încrederea între oameni, încrederea în autoritate, sentimentul autoștiinței. Noi avem răspunsul, noi le știm, totul este ascuns. O cultură care nu mai oferă o bază solidă pentru viitor. Karl Popper îndrepta atenția în vremea lui faptului că într-o eră a lipsei de religie secularizată, încet, încet conspirațiile încep să înlocuiască religia. Și sunt studii, nu mai am timp acum să le amintesc, care spun că de fapt o teorie a conspirației funcționează ca o religie, ca o teologie. Structură. E aceeași structură. Doar că Dumnezeu e înlocuit cu un alt element, Duhul Sfânt, providența e înlocuită cu determinismul istoric, e aceeași structură, da. Sunt studii serioase la Au experți, da, care știu, da, profeții, da. Întotdeauna e nevoie de un salvator care să rezolve o anumită problemă și de obicei salvatorul e guru care îți spune de fapt cum stau lucrurile din spate. Iluminat în conștiință, cel care îi demască pe adevărații răufăcători pe care tu de fapt nu îi știi. Și dintr-o dată prinde și ucenici, da, discipoli și apoi, bineînțeles, fidelii, credincioșii, oamenii care își dezvoltă un atașament față de aceste teorii mai dogmatic și mai fanatic decât un credincios adevărat. Hai să vedem care ar fi diferențele între religia adevărată, în cazul nostru vorbim despre creștinism, și teoriile astea ale conspirației. Cum putem să distingem între ele? Care ar fi criteriile care ne-ar ajuta, ne-ar împuternici, ne-ar da instrumentele necesare să discernem între ce este o religie adevărată și ce este o teorie a conspirației? Mai întâi ar trebui să le luăm pe rând în felul următor. Cum le văd eu? Originea convingerilor vin din descoperire, vin din dovezi. Când vorbim despre o lume bazată pe coerență, bazată pe scriptură. Deci convingerile vin din revelație, din descoperire. Dincolo, în teoriile conspirației, convingerile vin din suspiciuni. Un aspect foarte important. Scriptura spune: după roadele lor îi veți cunoaște. Ai posibilitatea să vezi încotro merg unele teorii, care sunt rezultatele și încotro merg oamenii care se bazează pe descoperire, pe revelație. 3. Care sunt relațiile între ei? Scriptura spune că cel care îl cunoaște pe Dumnezeu are pace. Dincolo ai anxietate. Dacă aici ești călăuzit, aici spunând de cei care se hrănesc din cuvânt, din inspirație, din scriptură, dacă aici Dumnezeu oferă pace, oferă înțelegere, dincolo ai suspiciune, ai angoasă. Da, în această paradigmă văd eu diferența între unii și ceilalți. Au cu umilință vii înaintea Scripturii care îți dă pace, îți dă încredere, dincolo ai în permanență suspiciune, relații proaste cu ceilalți și bazat pe nimic. Sunt pur și simplu perdele de fum toate aceste teorii și într-adevăr cred că întotdeauna religia adevărată îți dă o direcție clară și întotdeauna o direcție morală. Te așează pe
un piedestal al valorii, al demnității, al încrederii, îți însănătoșează relațiile, așa cum spuneați. Întotdeauna, și am observat lucrul ăsta în jurul meu, oamenii atinși de otrava aceasta a conspirației și a suspiciunii trăiesc într-o anxietate și pe lângă anxietate relațiile dintre el și celelalte persoane devin extraordinar de toxice. Pentru că bănuiala aceasta, suspiciunea aceasta care pleacă de la niște autorități departe de tine, mai devreme sau mai târziu tu te antrenezi în a te raporta la fel și față de cei apropiați. Și dintr-o dată pastorul sau duhovnicul tău devine, știu eu, reprezentantul iezuit al întregului sistem. Da, apoi alesul tău local la care ar trebui să apelezi devine membru al statului paralel. Exact. Tot felul de chestiuni de genul ăsta și până la urmă îți creezi o lume interioară plină de frustrare, de neîncredere și trăiești un iad pe pământ. Asta este rodul de fapt al acestei gândiri. Culegi ceea ce ai semănat. Vreau doar să mai adaug un lucru. În viața credinciosului, atunci când caută sursa cunoașterii, când deschide Scriptura, are și întrebări fără răspuns. Cu umilință trebuie să accepti faptul că nu ai răspuns la toate. Dincolo, în teoriile conspirației, ai răspuns la toate. Totul este clar, totul este, deși neîncredere pe viitor, chiar dacă oferă un sistem coerent, anxietatea rămâne, dorința de control, că aici e problema, dorința de a controla viitorul și tot ce se întâmplă e scoasă din ecuație. De aceea, în această diferență între credincios și conspiraționist, pacea, bunele relații, atitudinea față de cunoaștere sunt elemente care fac diferența. Acum, la final, aș vrea să dăm câteva remedii. Care sunt pentru dumneavoastră sau cum faceți ca să triați informațiile cu care sunteți bombardați? Cum le separați când le aveți în fața ochilor, că nu mai e nimeni scutit de așa ceva? Ce vă ajută să le așezați în așa fel încât să rămânem sănătoși la cap într-o lume a haosului? Cum facem? Aminteam la un moment dat că educația nu mai este suficientă, educația formală, da? Școala, diplomele nu sunt suficiente în a fi un om cu o mintea limpede. Și cred că ingredientul care e necesar în această ecuație este o soluție pe care creștinul are la îndemână, studiul Scripturii. Știu, sună ca un slogan, ca un șablon, ca un slogan. Însă cred că Scriptura ar trebui nu doar să ne pună la punct cu doctrinele, ci rolul ei este de a ne oferi acest discernământ, această capacitate de a discerne între adevăr și minciună, acea înțelepciune, e înțelepciunea pe care o primim de la Dumnezeu. Dincolo de instrumentele teoretice, educație, modul în care înveți să citești o știre, să o analizezi, Scriptura îți oferă, pentru că eu am întâlnit oameni care nu aveau multă școală, dar care citiseră în umilință, în simplitatea lor Scriptura, oameni cu o maturitate extraordinară și profunzi, oameni pe al căror sfat te puteai baza, oameni care au învățat din Scriptură de la Hristos. Ceea ce mă șochează este faptul că astăzi oameni declarați creștini cu Biblia acasă în multe traduceri nu mai au acest discernământ. Semn că undeva s-a eșuat în studiul Scripturii. Nu mai citim cum trebuie, dacă o mai citim. Rolul Scripturii este acela de a ne oferi acest discernământ. Iar dacă nu-l avem, înseamnă că undeva am greșit. Aș sintetiza ideea menționată de Claudiu cu privire la discernământ. Există în Scriptură un gând care spune în felul următor: cercetați toate lucrurile și luați ce este bun.
Numai că, așa cum spuneam, nu le poți cerceta pe toate. Nu ai timp în viață. Toate pe care le poți cerceta. Vremea aia aveai mai puține de cercetat. Și îmi aduc aminte de un text din Scriptură. Știți că în Biblie cărturarii deveniseră personajele negative alături de farisei. Însă Hristos la un moment dat le spune: vă voi trimite cărturari și învățați. Pe unii veți bate, pe alții veți răstigni. Dumnezeu trimite înțelepți, pentru că nu poți să-ți păstrezi mintea clară și să înțelegi toate lucrurile de unul singur, închizându-te în camera ta cu Scriptura sau cu acces la internet. Ai nevoie de ajutor. Și ajutorul trebuie să-l cauți la cei din jurul tău. Știu că cutare e mai citit în domeniul cutare, îl sun, da? Cărturari, înțelepți, sunt oameni pe care Dumnezeu ne-a oferit și trebuie să apelăm la ei. Asta este șocant, că dăm la o parte astfel de oameni și ne întoarcem către niște agramați care cu greu vorbesc limba în care se exprimă, dar care au acces la internet și reușesc să filmeze cu telefonul mobil. Vă voi trimite cărturari și învățați. Nu-i răstigniți, nu-i ucideți cu pietre, ci învățați de la ei. Indiferent cât de dezamăgiți am fi de acești oameni, poate ar trebui să îi chemăm la o rigoare mai serioasă, însă cred că nu a pierit cu totul o etică a spunerii adevărului din lumea noastră. Încă mai există și instituții care spun realitatea și oameni care sunt fideli adevărului și cred că ar trebui să-i căutăm pe acești oameni, să ne alegem sursele de informație care sunt responsabile față de adevărul pe care îl spun, care pot fi trase la răspundere, iar adevărurile care ne sunt spuse, dacă nu pot fi falsificabile, dacă nu pot fi verificate, dacă nu pot fi demonstrate și dovedite, mai mult ca sigur s-ar putea să fie contaminate. Un prim pas cred că ar fi un minim de verificare, un minim de cercetare, o a doua opinie, o a doua sursă, o a doua căutare a unui subiect înainte de a ne exprima, înainte de a-l șerui, înainte de a-l da mai departe. Pentru că altfel nu facem decât să înmulțim gălăgia și să aprofundăm toxicitatea din timpul nostru. Poate că adevărul nu e întotdeauna spectaculos. N-are muzică de fundal, nu vine în doze virale și rare ori produce acea euforia dezvăluirii finale. Dar adevărul în forma lui smerită și liniștită e singurul care poate construi încredere, comunitate, speranță. Conspirațiile ne dau adesea senzația că deținem o putere specială, că noi suntem speciali, că vedem ce alții nu văd, că am fost aleși, treziți, luminați. Dar în realitate, de prea multe ori, ele nu ne luminează, ci ne închid într-o cameră cu oglinzi, unde fiecare frică se reflectă la nesfârșit. Adevărata eliberare nu vine din suspiciune, ci din discernământ. Nu din controlul absolut, ci din încrederea smerită. Nu din obsesia pentru ce e ascuns, ci din curajul de a trăi în lumină. Adevărul, cel care contează cu adevărat, nu e o comoară furată de elite obscure. El s-a lăsat găsit într-un prunc, pe o cruce, într-o scriptură. Și încă vorbește, nu în șoaptă, ci în liniștea care rămâne după ce s-au stins toate teoriile. Te invit să-l găsești pe acest adevăr. Până data viitoare, numai bine!